Nu sunt de la dumneavoastră, nu poveste. Vreau să mă duc la băieții aia de acolo să-i... Filmare de la Cărășenia. De când așteaptă? De când așteaptă? Asta ai fost. Da. Dați-mă liniștiți, ok, că e în regulă. Bună ziua! Bine ați venit la vernisajul expoziției Portrete de acum un veac. Am răspuns invitației primăriei și ne bucurăm totodată pentru că primăria Bistrița sărbătorește zilele municipiului. Muzeul a încercat să iasă de data aceasta în stradă cu o expoziție Portrete de acum 100 de ani. Sigur că ne aflăm în vecinătatea unei construcții de 450 de ani și într-un oraș de aproape 1000 de ani, cum spunea domnul primar dimineață. Muzeul nu are date fotografice de la începuturile istoriei. Vă putem pune la dispoziție doar din bogata colecție a colegilor mei de secția de istorie al lui Elena Prânceanu și al Cornel Gaiu. Sunt cei care sunt de fapt anfitrionii acestei expoziții. Vă putem pune la dispoziție pe publicul bistrițean portrete de acum 100 de ani. Această expoziție nu are un rol, să spun, omagial sau un rol de a recunoaște în portret pe cineva dintre bunicii sau străbunicii noștri. Am scris și despre acest lucru. Expoziția își dorește doar de a prezenta într-un mod științific portrete și chipuri de acum 100 de ani a tuturor locuitorilor acestei cetăți. Sigur că acolo unde nu o să vedeți o explicație sau un nume, este pentru că avem obligația de asemenea științifică de a nu prezenta date eronate. Nu cunoaștem, nu facem presupuneri. Acolo unde lucrurile sunt complete, științifice și certe, am scris și despre cine este unul sau mai multe din personajele prezentate. Vă mulțumesc și în continuare rog pe colegul meu, Cornel Gaiu, să vă explice câteva lucruri și gânduri despre expoziția de aici. A prezenta imaginea unui oraș și a unei comunități este dificil și simplu totodată. Dificil pentru că nu peste tot avem imortalizate imagini sau date despre un anumit eveniment, despre o anumită organizație, despre momente și etape ale evoluției unei așezări. Bistrița a beneficiat, începând cu 1864, de prezența unei noi arte și a unei noi tehnici de înregistrare a documentului. E vorba de fotografie, de la Carol Kohler până și trecând prin Alexandru Roșu sau Friedrich Romischer, Bistrița a fost înregistrată documentar prin imagini care sunt de multe ori mai grăitoare decât documentul scris, pentru că documentul scris presupune interpretare, este o creație subiectivă, pentru că fiecare vedem evenimentul cu propria noastră structură, cu propria noastră educație, cu propriile noastre ideologii. Fotografia înregistrează momentul, secvența, chipul unui om, a unei colectivități, a unui eveniment. Dacă în prima jumătate a secolului XIX încep să apară
o serie de acoarele care reprezintă momente din viața comunității, cum e instaurarea unui decan la biserica parohială sau vizita unui împărat sau unui principe în oraș. Apariția fotografiei democratizează viziunea asupra societății, expune tipuri de la fruntașii, de la elita comunității până la oamenii de rând, de la slujnică până la primar sau senatorii din interiorul orașului. Pe de altă parte, fotografia înregistrează mode, timpuri, atitudini ale oamenilor, nu așa cum se prezintă ei în fața aparatului de fotografiat. Asta am vrut să evidențiem în primul rând prin această expoziție. Deci, moda timpului, interferența dintre diversele comunități care deja locuiau în oraș, ieșirea Bistriței din structurile medievale a însemnat o democratizare, o spargere a vechilor tipare, o democratizare de fapt a vieții sociale. În oraș se instalează noi grupuri umane, români, evrei, unguri. De la un oraș închis și Bistrița devine un oraș deschis, atent la modernitate, cu conexiuni în alte zone ale Europei, cu întreprinderi și instituții noi, moderne, cu magazine care vin cu o ofertă care cu moda timpului, cu ceea ce se poartă, cu ceea ce acești oameni doresc și cred că această secvență care am făcut-o cu anii 1900 este ilustrativă pentru mișcările și mutațiile care se petrec în viața comunității bistrițene în această vreme. Meritul principal, sigur, revine colegii mele, Elena Plenicianu, care a adunat în ultimii ani mii de imagini despre Bistrița și despre zonă, care este deja o bibliotecă, o librărie de imagini reprezentative pentru diversele tipuri de activități, de comportamente, de atitudini și de istorie până la urmă. Ok, mulțumesc colegilor mei. Vasile? M-am gândit că nu are rost să mai vorbim atâția, pentru că expoziția vorbește de la sine și cei adunați pot să vadă expoziția și să-și facă o părere. Eu nu vreau decât să mulțumesc Muzeului Județean pentru această expoziție, pentru sprijinul care a fost acordat și pentru celelalte expoziții care s-au realizat. Deci, practic, aș putea să spun că tot ce s-a expus în spațiul central al orașului s-a făcut datorită Muzeului Județean și datorită practic materialelor pe care dânsii le-au pus la dispoziție. E un mod în care istoria devine activă, vine aproape de noi și în felul acesta descoperim practic istoria orașului, o vedem în stradă, o putem dezbate și în felul ăsta o ținem mai aproape de noi și o promovăm. De aceea cred că merită mulțumiri colegii de la muzeu și în același timp sper că acest spațiu să le aparțină în continuare și să-l controleze, adică tot ceea ce există frumos în istoria acestui oraș să fie expus mai devreme sau mai târziu în acest spațiu public. Felicitări organizatorilor și Serviciul Monumente Istorice din cadrul Primăriei Municipiului Bistrița să le fie alături permanent. Mulțumim, Vasile! Vă mulțumim tuturor și fiecărui pe rând în parte. Considerăm acest eveniment deschis și vă dorim în continuare ca tuturor celor din Bistrița sărbători frumoase. Bravo!